De cele mai multe ori ne scapă formele variate pe care le poate lua suferința în viața cuiva. Scurtul eseu intitulat Bine ați venit în Olanda, de Emily Pearl Kingsley, mama unui copil cu sindrom Down, a fost retransmis și publicat de mii și mii de ori pe internet. Uitați cum încearcă această mamă să explice celorlalți care duc o viață normală cam ce înseamnă să treci prin așa ceva. Mi se cere adesea să descriu experiența de a crește un copil cu o dizabilitate pentru a încerca să-i ajut pe oameni, oamenii care n-au trăit această experiență unică, să o înțeleagă, să-și imagineze. E cam așa. Când urmează să ai un copil, este ca și cum ai planifica o vacanță fabuloasă în Italia. Cumperi o grămadă de ghiduri turistice și îți faci planuri minunate. Coloseumul, David al lui Michelangelo, gondolele din Veneția. Poate înveți câteva fraze utile în italiană. Totul este captivant. După luni întregi de așteptare, nerăbdătoare, vine în sfârșit ziua. Îți faci bagajele și pleci. Câteva ore mai târziu, avionul aterizează. Însoțitorul de zbor vine și spune: bine ați venit în Olanda. Olanda, spui tu? Cum adică Olanda? M-am înscris pentru Italia. Ar trebui să fiu în Italia. Toată viața am vrut să merg în Italia. Dar a fost o schimbare în planul de zbor. Au aterizat în Olanda și trebuie să stai acolo. Ceea ce contează este că nu te-au dus într-un loc oribil, dezgustător, murdar, plin de molime, foamete și boli. Este pur și simplu un loc diferit. Așa că trebuie să ieși și să-ți cumperi noi ghiduri. Și trebuie să înveți o cu totul altă limbă. Și vei întâlni un grup de oameni pe care nu i-ai fi întâlnit niciodată. Este doar un loc diferit. Are un ritm mai lent decât Italia. E puțin mai strălucitor decât Italia. Dar după ce ai fost acolo o vreme și îți tragi sufletul, te uiți în jur și începi să observi că Olanda are mor de vânt și Olanda are și lalele. Olanda îl are chiar și pe Rembrandt. Dar toți cei pe care îi cunoști sunt ocupați venind și ducându-se în Italia. Și toți se laudă despre cât de bine s-au simțit acolo. Și tot restul vieții tale îți vei spune: da, acolo trebuia să mă duc. Asta planificasem. Și durerea asta nu va dispărea niciodată, niciodată, pentru că pierderea acestui vis este o pierdere foarte, foarte mare. Dar dacă îți vei petrece viața plângând că nu ai ajuns în Italia, s-ar putea să nu fii niciodată liber să te bucuri de lucrurile deosebite, de lucrurile foarte drăguțe din Olanda. Această metaforă fabuloasă facilitează următorul transfer. Îți arată câtă suferință poate cauza pierderea unui singur vis pe acest pământ. 2. Că planurile noastre nu bat întotdeauna cu realitatea pe care o trăim. Că de multe ori habar nu avem de suferința pe care o îndură cel care îi îmbancă lângă noi la adunare. Cât de greu ne este să ne adaptăm într-un peisaj diferit. Și nu în ultimul rând, că dacă doar ne vom plânge, s-ar putea ca niciodată să nu experimentăm cu adevărat libertatea pe care Dumnezeu ne-o poate oferi. Cred că unul din lucrurile pe care le-am înțeles, pe care Paul Turnier, un medic elvețian care și-a găsit vocația în partea asta de psihoterapie mai târziu,
El spune următoarele: iubirea, suferința, adaptabilitatea, subliniez acest cuvânt, și identitatea ne amprentează cel mai mult maturizarea sau dezvoltarea spirituală. Felul în care ne-am simțit iubiți în viață, suferința, felul în care reușim să ne adaptăm după o situație grea, uneori traumatizantă, și ceea ce credem la cel mai adânc for al ființei noastre cu privire la ceea ce suntem și care e planul lui Dumnezeu cu privire la viața noastră. Cât de pregătiți suntem noi să acceptăm lucrurile pe care nu le putem schimba? Iată o întrebare care traversează capitolele ce ne stau înainte astăzi. Iov 25, poate cel mai scurt pasaj, capitol din întreaga carte. Atunci Bildad din Șoah a luat cuvântul și a zis: puterea și groaza sunt ale lui Dumnezeu. El face să domnească pacea în ținuturile lui înalte. Cine ar putea să-i numere oștirile? Și peste cine nu răsare lumina sa? Cum ar putea omul să fie fără vină, drept înaintea lui Dumnezeu? Cum ar putea cel născut din femeie să fie curat? Iată, în ochii lui nici luna nu este strălucitoare și nici chiar stelele nu sunt curate în ochii lui. Cu atât mai puțin, deci, un om, o larvă și un fiu al omului care nu este decât un vierme. Ce facem noi cu aceste cuvinte? Cu această încurajare venită din partea unui prieten? Trăsăturile distinctive ale episodului de azi sunt următoarele. Disputa ajunge la final. Aici se încheie seria interacțiunilor contondente la nivel intelectual și afectiv. Urmează doar Elihu, pe care oricum nimeni nu-l mai bagă în seamă și nu-i mai aduce un răspuns. Cel mai scurt răspuns din partea unui prieten primește cea mai amplă și elaborată replică din toată cartea. Bildad vorbește atât și eu vorbește atât în 6 capitole. Pentru unii s-ar putea să fie un adevărat chin să ai în față 7 capitole din cartea Iov, pentru alții o adevărată ușurare, că scăpăm un pic mai repede din această carte. Și în final, tema neajutorării răzbate atât prin cuvinte cât și prin gesturi, prin atitudine. Rețineți cuvântul acesta, neajutorare. Este vorba despre slăbiciune versus putere. Care e poziționarea noastră în această ipostază? În runda a treia, pur și simplu, oamenii se resemnează și îi vedem într-o situație în care renunță să mai aibă așteptări unii de la ceilalți. Se rostesc judecăți, acuzele încep să curgă, condamnarea e fățișă, se împart anateme în 27:7, fie ca soarta dușmanului meu să fie ca soarta celui rău. Cum aș traduce cuvintele astea pe înțelesul tuturor, Iov le spune la final: numai așa să vă facă Dumnezeu cum v-ați purtat voi cu mine în toată perioada asta. Nu mai e loc de concesii, retractări sau compromis. Ceea ce spun și gândesc iese cu adevărat la iveală. De asta lucrurile rămân în suspans, într-un impas în care doar Dumnezeu la final le va rezolva, va duce lucrurile spre un deznodământ. Fiind vorba de 7 capitole, cred că ar trebui să ne facem o idee cu privire la încadrarea acestui dialog. Iată despre ce este vorba astăzi. În capitolul 25, cine se crede fără vină în fața unui Dumnezeu înfricoșător? Implicația acidă, doar un nebun, vrea să-i spună Bildad. În 26, Iov zice: mă înfricoșează splendoarea acestei lumi în situația disperată, chinuitoare prin care trec. În 27 îl vedem pe Iov care își apără nevinovăția și integritatea. În capitolul 28, un capitol ciudat despre cărarea istovitoare și enigmatica înțelepciunii. Ce caută un astfel de capitol în punctul acesta? În 29 intrăm în liturgia jelirii. Îl vedem pe Iov care se uită la viața lui cum era altădată. Și ne putem întreba anticipativ, oare te ajută așa ceva? Să te tot frământ, să te tot gândești la lucrurile, traumele pe care le-ai pierdut? Pentru că în capitolul 30 să privească acum,
La toată viața lui despuiată, dezrădăcinată, chinuită, ajuns de bagiocura sclavilor, a copiilor, nu mai are nicio consistență viața lui și se întreabă ce rost poate să aibă o astfel de viață. Pentru ca în 31 să-l vedem apărându-și punctual nevinovăția. Săptămâna trecută s-a amintit că nu-i răspunde lui Elifaz la toate acuzațiile punctuale. Vedem că de data asta o face. Ia fiecare acuzație la rând și își apără nevinovăția înaintea lui Dumnezeu și înaintea prietenilor. Iov 25 la 27. Dumnezeu e atotputernic și înfricoșător. Ce zici, Iov? Cum ar putea un om să fie drept, fără vină înaintea lui? Hai, explică-ne, te rog. Este nota ironică, abordarea pe care Bildad pare să o aibă. Sunt convins că atunci când citești, pare destul de cald, dar răspunsul conținut este foarte tăios la adresa lui Iov. Ce-i de făcut atunci când toate argumentele s-au epuizat, când nu mai rămâne nimic de zis? Iată lucru pe care îl văd. Primul lucru care îmi sare în ochi. Cel mai groaznic lucru atunci când treci prin suferință este să te simți judecat sau condamnat. Ironia, duritatea, cinismul ating cote alarmante în această rundă de dispute. Scurtimea răspunsului lui Bildad și faptul că Țofar refuză să mai răspundă, să mai intre în horă, ne arată cât de apăsătoare și copleșitoare erau stările emoționale ale acestor oameni. Bildad îl vede pe Dumnezeu suveran peste toate forțele cosmice, stăpânirea, puterea înfricoșătoare. El își instaurează pacea din înalt, prezentându-l pe Dumnezeu ca cel care știe să controleze forțele haotice și rebele din această lume. Bildad, de fapt, neagă, respinge toate evidențele nedreptății pe care Iov a încercat să le aducă în fața prietenilor săi. Ce iese din această poveste este o imagine trunchiată, pervertită, a mesajului pe care noi îl întâlnim în Psalmul 8. Ce este omul ca să te gândești la el și fiul omului ca să-l bagi în seamă? L-ai făcut cu puțin mai pe jos decât Dumnezeu. Ce zice Bildad? Cu cât mai puțin, deci, un om, o larvă și un fiu al omului care nu este decât un vierme. Cu alte cuvinte, Bildad îi pune în față oglindă și îi spune: Iov, uită-te ce ai ajuns. Uită-te în ce hal ești. Cum ai putea tu să ne lămurești, să ne convingi pe noi într-o astfel de situație? Să știi că ești nevinovat și că nimeni nu te crede. Nimeni nu-ți acordă prezumția de nevinovăție. Ba mai mult, te condamnă și inventează în dreptul tău rele pe care nu le-ai făcut niciodată. Așa cum demonstrează cartea de la început până la final, inclusiv apărarea pe care o face Dumnezeu. În experiența pastorală am întâlnit un caz la un moment dat care era o femeie în vârstă, care în primii ani de pastorală venea la biserică, mai apoi, din cauza unor stări interioare oscilante, de anxietate, în care trăia momente de panică, se gândea că poate Dumnezeu a abandonat-o, că Dumnezeu nu acceptă. Trăia niște stări imposibile și, înțelegând că până la urmă e vorba de un anumit marcaj cu privire la anumite experiențe din trecut, la un anumit dezechilibru, m-am simțit atras să petrec timp cu ea. Ceea ce m-a șocat este că avea un frate de cor, care pe deasupra mai era și frate de credință, care venea în fiecare săptămână și o tortura, spunându-i că dacă ar avea credință în Dumnezeu, n-ar avea astfel de stări și de trăiri și de îndoieli. Ei, ce m-a șocat pe mine este că această femeie niciodată nu și-a renegat credința în Dumnezeu. Și pentru mine a rămas un exemplu cum prin astfel de situații, când ți-i bine, când simți bucuria, încântarea, vibrația de la închinare, e ușor să-i aduci laudă lui Dumnezeu. Dar când un om care trece prin într-un alt anotimp, prin alte stări, rămâne lângă Dumnezeu, no, așa ceva nu vezi în fiecare zi și în orice experiență pastorală. Și lucrul acesta a fost o învățătură de minte și o lecție teribilă cu privire la felul în care Dumnezeu se implică în viața noastră. Mai apoi învățăm că cel mai sănătos lucru este să rămâi onest cu tine însuți, cu Dumnezeu și cu cei din jur.
Îmi place că Iov nu se dezminte, rămâne consecvent în toate frământările sale. Poate asta e cea mai frumoasă dovadă de onestitate, de integritate pe care o putem vedea. Cei de la YouTube au într-o piesă următoarele două versuri. You're dangerous because you're honest. Ești primejdios, periculos, pentru că ești onest. Ești periculos pentru că nu știi ceea ce vrei. Onestitatea și faptul că în viață nu știi ce urmează să se întâmple, faptul că ești într-o căutare, îți declanșează, îți activează acele mecanisme sănătoase care te pot duce la liman, te pot apropia cu adevărat de Dumnezeu. Un aspect sfâșietor în suferință este tocmai această recunoașterea măreției lui Dumnezeu în creație și condiția mizerabilă, suferința insuportabilă pe care unii oameni o pot trăi. Și exact lucrul acesta ne izbește. Când te uiți la Iov, la ceea ce spune el, Dumnezeu e un fricoșător. Dar hai să-ți arăt bildat o altă fațetă. Eu sunt aici în mizerie, îmi plâng de milă, amaru, stric, nedreptate, nimeni nu răspunde, nimeni nu mă crede, nimeni nu mă ascultă. Și cu toate astea, când mă uit la ceea ce a creat Dumnezeu, mă trece un fior la toată frumusețea, la tot binele pe care îl pot percepe. Uitați ce zice. El întinde miază noapte sau nordul asupra golului și atenție, și spânzură pământul pe nimic. Gândiți-vă la valoarea acestor cuvinte, Iov fiind una din primele cărți ale canonului biblic. Leagă apele norii săi și norii nu se sparg sub greutatea lor. Acoperă fața tronului său de domnie și își întinde norul peste el. A tras o boltă pe fața apelor, ca hotar între lumină și întuneric. Stâlpii cerului se clatină și se înspăimântă la amenințarea lui. Prin puterea lui tulbură marea și prin priceperea lui sfarmă furia. Ce forță poetică din natură! Suflarea lui înseninează cerul, mâna lui străpunge șarpele fugar și acestea sunt doar marginile căilor sale. Nu știu dacă se sizați, dar Iov anticipează locul în care Dumnezeu îl va întâlni și va vorbi din natură, din creație, din mijlocul furtunii. Este un film care pe mine m-a impresionat, a unui regizor, Terence Malick, Arborele vieții, The Tree of Life, care a luat niște premii importante. Și filmul acesta este inspirat din cartea Iov. Are drept citat cuvintele din Iov 38:4-7. Unde erai tu când am întemeiat pământul? Atunci când stelele dimineții zbucneau în cântări de bucurie și când toți fiii lui Dumnezeu scoteau chiote de veselie. Este un film despre o dublă revelație. Revelația în natură și în suferință, în har și în iubire. Ceea ce șochează este acea pendulare în imagini între clădirile fabuloase de sticlă din civilizație și cum se plimbă mereu pe malul mării, plimbându-și picioarele prin apă, bucurându-se de natură, de bucuriile simple ale vieții. Dacă ceva te marchează în acest film, care e despre suferință, nu știu dacă o să vă placă la toți despre multe clipe de tăcere care sondează agonia și dimensiunea interioară a suferinței când îți pierzi un copil într-un accident, filmul acesta scoate în evidență o grămadă de imagini care, apropo, nu sunt trucate și falsificate, sunt imagini reale din natură și din cosmos. Exact asta spune Iov. Băi, Bildad, uită-te la ceea ce a făcut Dumnezeu, la splendoarea acestei lumi. Cum se împacă o astfel de realitate cu ceea ce trăiesc eu? Deși atitudinea lui Iov poate părea exagerată prin ceea ce ne spune în capitolul 27, ne arată că până la urmă tot ceea ce poate face să nu-și piardă mințile este să dea glas acestei frământări, să rămână onest și să demonstreze că încă se poate face ceva atunci când nu mai rămâne nicio opțiune la orizont. Cel mai bun lucru este să-ți amintești că încă poți face ceva. Iov și-a continuat discursul și a zis: viu este Dumnezeu care nu-mi dă dreptate. Viu este cel atotputernic care mi-a amărât sufletul, că atâta vreme cât voi avea suflet și suflarea lui Dumnezeu va fi în nările mele, buzele mele nu vor rosti vreo nedreptate și limba mea nu va spune nimic înșelător.
Departe de mine gândul să vă dau dreptate. Poate ați sesizat de câte ori se repetă cuvântul acesta. Îmi voi apăra integritatea până îmi voi da suflarea. Îmi voi susține neclintit dreptatea. Inima nu mă mustră pentru nici una din zilele mele. Ce demnitate găsim la acest bărbat. Cred că unul dintre cele mai impresionante exemple pe care le-am întâlnit este cea pe care a trăit-o Fali Nuon, cândva candidata premiului Nobel pentru pace. La începutul anilor 70, Fali Nuon lucra la Ministerul de Finanțe și Comerț ca dactilografă și stenografă. În 1975, când s-a instaurat dictatura lui Pol Pot și a Khmerilor Roșii, ea a fost ridicată de acasă împreună cu soțul și cu copiii ei. Soțul a fost luat, mutat în altă parte. Ce înseamnă ca soție să nu știi dacă soțul tău trăiește, a fost executat, dacă mai e încă în viață? Ea a fost dusă împreună cu fiica ei de 12 ani, fiul de 3 și pruncul abia născut să muncească. Condițiile erau cumplite. N-aveai voie să zâmbești deoarece puteai fi omorât în orice clipă. După câteva luni a fost trimisă în alt loc, împreună cu copiii ei. Pe drum, un grup de soldați a legat-o de un copac și a pus-o să asiste în timp ce fiica ei era violată în grup de către soldați. După care a fost mutată în altă parte, i s-a pus frânghii la mâini, la picioare, a fost pusă pe o bâtă de bambus, sprijinită, în așa fel ca să-ți țină echilibru, ca în momentul în care nu va putea să-ți mai țină prin puterea naturală, să nu mai aibă energie, să cadă cu fața în pământ, să se nece. Copilul ei, nou născut, era în spate. Țipetele copiilor și faptul că gloanțele erau destul de prețioase și nu îi doreau o moarte rapidă, i-au făcut ca să îi dea drumul și să o roage să fuge încotro vede cu ochii. Și în felul acesta a ajuns în junglă, unde a supraviețuit 3 ani, 4 luni și 18 zile. N-a dormit de două ori în același loc, hrana era precară, trebuia să scormonească pe la rădăcini, copilul ei, din cauza malnutriției și faptul că nu mai avea lapte, nou născut, a murit și a rămas cu acest băiețel. După război, și-a găsit soțul, fusese bătut cu sălbăticie peste cap și gât, ceea ce a avut ca urmare o deficiență mentală serioasă. Ea, soțul ei și copilul au fost duși într-o tabără din apropierea graniței cu Thailanda, unde mii de oameni trăiau în corturi improvizate. Fiindcă se număra printre puținii oameni educați de acolo și care putea să vorbească mai multe limbi străine, a fost invitată să se implice împreună cu lucrătorii. Iată ce mărturisește ea. De câte ori mergeam prin tabără, vedeam femei cărora le era foarte rău. Multe dintre ele păreau paralizate. Nu se mișcau, nu vorbeau, nu mâncau și nu își îngrijeau copiii. Am văzut că deși scăpaseră cu viață din război, aveau să moară acum din pricina depresiei și a stresului post-traumatic debilitant. Le-a făcut lucrătorilor o cerere specială și a creat în coliba ei, a amenajat, a improvizat o tabără de ajutor de psihoterapie. Medicamente, atenție, leacuri tradiționale. La început era nevoie să petreacă 3 ore ca să ajute o femeie să-și deschidă gura să vorbească despre problema ei. Întâlnirile însă regulate au creat un anumit spațiu, o anumită apropiere și a început să le câștige încrederea. În cele din urmă și-a format un program în 4 pași. Mai întâi le învăță să uite, apoi să muncească, apoi să iubească. Și cel mai important, spune ea, să le facă toate astea împreună și la oaltă cu celelalte femei. Viermușor zici, măi Bildad, dar tot mai poți face câte ceva. Când am citit această relatare, m-am întrebat care ar fi fost punctul în care aș fi capitulat. Până unde aș fi avut putere să mă duc într-o astfel de traumă. Asta ca să vedeți uneori resursele nebănuite pe care Dumnezeu ni le pune la îndemână, în suflet, în această viață.
Dacă ai reușit să citești capitolul acesta, probabil ai sesizat în capitolul 27, de la 13 la 23, o numită confuzie. Iov vorbește despre soarta celor răi și te întreb ce se întâmplă aici. Sunt cel puțin trei variante pe care le putem lua în calcul. Pe de o parte, un răspuns real din partea lui Iov, ceea ce înseamnă că el cedează, își reconsideră punctul de vedere. Cam greu de acceptat lucrul acesta, pentru că toată cartea, el e cât se poate de hotărât în a evidenția nedreptățile din această lume. O a doua ipoteză e că Iov livrează un mesaj ironic. Cam ce ar urma să spună prietenii lui. Nimeni nu vrea să intervină și atunci Iov le zice bla bla, uite ce mi-ați povestit voi cam în toate discursurile, rundele astea, și cam asta mi-ați spune voi în situația de față. Sau asistăm la o întrerupere, deși autorul nu mai menționează, din partea lui Bildad sau Țofar, care nemai rezistând intră în discuție și repetă același mesaj cu care ne-am obișnuit. Și în felul acesta intrăm în Iov capitolul 28, care ne surprinde, ne ia pe nepregătite. Nu știi cine, de ce inserează acest capitol despre înțelepciune tocmai în punctul acesta. Neputința, impasul, dezamăgirea, jignirile și disperarea ne aruncă în acest capitol, în acest imn cu privire la înțelepciune. Cu siguranță argintul are o mină din care este scos și aurul are un loc de unde este curățit. Fierul este luat din pământ și arama este scosă din minereu. Omul pune capăt întunericului și caută până în locurile cele mai adânci după piatra întunericului și a umbrei morții. El sapă un puț departe de locuința oamenilor, în locuri necălcate de piciorul omului. El stă târnat și se clatină departe de oameni. Pământul din care iese hrana este răscolit pe dinăuntru ca de foc. Pietrele lui sunt locul safirului și în el se află pulberea de aur. Nici o pasăre de pradă nu știe acea cărare ascunsă, nici ochiul șoimului n-a văzut-o, nici fiarele cele mândre n-au călcat pe acolo. Leul n-a trecut niciodată pe acolo. Omul își pune mâna pe stânca de cremene și răstoarnă munții din rădăcină. El sapă șanțuri în stâncă și ochii lui îi văd toate bogățiile. El stăvilește izvoarele râurilor și aduce la lumină lucrurile ascunse. Dar unde poate fi găsită înțelepciunea? Unde locuiește priceperea? Expresia de unde apare de vreo 7 ori în textul acesta, îți crește tensiunea și așteptarea cu privire la locul înțelepciunii. De vreo 19 ori apare negația. Nu, nici. Nici acolo, nici acolo. Și există un singur calificativ în tot acest discurs. Înțelepciunea prețuiește mai mult decât mărgăritarele. Primul lucru pe care îl învățăm este că cele mai chinuitoare întrebări existențiale ies la iveală atunci când trecem prin suferință. Uităm de multe ori că acest discurs nu este unul detașat de la catedră în care vrei să sfătuiești copiii sau tinerii la întâlnirea de seară, ci este un discurs în miezul tragediei și a suferințelor. Și adevăratele întrebări așa ies la iveală. Un lucru care ne surprinde... Iov începe cu această traiectorie. De unde avem înțelepciune? Unde putem găsi înțelepciunea? Abandonează această traiectorie și vorbește despre toată zdroaba noastră de dimineața până seara. Cum ne zdrobim, cum ne chinuim, cum oamenii ajung să scoată minereu din cele mai ascunse locuri ale pământului. Cum răstoarnă stânca din cremene ca să ducă autostrada, să mute, să traseze o anumită direcție. Implicația logicăi: câți dintre noi suntem gata să facem același lucru pentru a ajunge la întrebările care contează în viață? Și mai ales dacă se face această comparație cu mărgăritarele, această subliniere, înțelepciunea este mai de preț decât. Poate că textul ne învață că această căutare a răspunsului este umbrită de ceea ce prețuim cel mai mult în această viață. Te râcâie, te răscolește. Ce prețuiești? Care sunt căutările tale? Ce-ți dorești cel mai mult și cel mai mult de la această viață? Ne comportăm ca niște oameni mânați, orbiți, de ambiție, competiție, motivații îndoielnice, temeri, compulsivitate, în loc să trăim ca niște oameni chemați. Felul în care se încheie capitolul 28 este... atât de încurajator. De unde vine atunci înțelepciunea?
unde este locul priceperii. Este ascunsă de ochii tuturor celor vii. Este ascunsă de păsările cerului. Adâncul și mare, zic noi, doar am auzit vorbindu-se despre ea. Dumnezeu îi cunoaște drumul, El îi știe locuința, căci El vede până la marginile pământului, zărește totul sub ceruri, când a rânduit greutatea vântului, când a stabilit măsura apelor, când a dat legi ploi și când a însemnat drumul fulgerului și al tunetului, atunci s-a uitat la înțelepciune și a vestit-o, i-a pus temeliile și a pus-o la încercare. Reține acest cuvânt încercare și orientarea spre legile după care funcționează universul, pentru a face aplicația la nivel spiritual. Apoi a zis omului, iată, frica de Domnul. Aceasta este înțelepciunea, depărtarea de rău este priceperea. Dacă există o lege și legi după care funcționează universul, înseamnă că și din punct de vedere spiritual există înțelepciune care merită osteneala, merită căutată. Orice căutare fără o frică de Domnul, încercată, probată, prin suferință, prin ceea ce ne trece Dumnezeu, este falimentară. Fiindcă expresia asta, frica de Domnul, produce multă confuzie în mintea noastră, o să vă reamintesc cum mi-o explic eu. În 2014, când a avut accidentul în Apuseni, medicul Zamfir a scăpat cu bine, era vădit, obosit după nopțile nedormite, după toată această experiență. Reporterii au fost buluc pe ei acolo să le ia interviu și o reporteriță l-a întrebat dacă, în general, atunci când se urcă în avion, are teamă. Nu știu să-i răspundă, să nu-i răspundă, după care i-a zis, cred că orice om normal are instinct de conservare. Observați ce-i teama, protecția vieții. Îți iubești atât de mult viața încât nu vrei să o pierzi. Acesta e mesajul din punct de vedere spiritual. Ții cont de Dumnezeu pentru că viața asta are valoare. Există valori, există lucruri care contează și care merită adeziunea și devotamentul nostru, chiar și în suferință, ne spune Iov. Poate că am putea încapsula mesajul acestor ziceri în acest gând, singura noastră agoniseală. Nu știu care e părerea ta cu privire la viața asta. Singura noastră agoniseală este caracterul și îmbogățirea față de Dumnezeu. Ce contează pentru noi? Fie că trecem, fie că nu trecem prin suferință, ce contează cu adevărat pentru noi? Așadar, unde este înțelepciunea? Trebuie să umbli după ea ca după o comoară? Trebuie să o prețuiești mai mult decât orice altceva și trebuie să o cauți în frica de Domnul. Iov 29 la 31. Iov a luat din nou cuvântul și a zis, o, cum nu pot să fiu ca în lunile trecute? Ce n-aș da să fiu ca în lunile din trecut, ca în zilele în care mă păzea Dumnezeu? Poate indirect găsim o referință cu privire la Iov, că situația lui n-a durat ani de zile, ci e vorba de luni de zile în această agonie și în această traumă pe care o trăiește. Nota dominantă acestei ultime cuvântări este această pendulare între trecut și prezent. Fericirea de altă dată, tragedia prezentă. Protecția lui și nenorocirea venită din senin. Călăuzire și confuzie, prietenie și ostilitate. Familie și pierderea irecuperabilă. Mângâierea oferită altora și nemângâierea totală. Seninătate și spaimele copleșitoare. Respectul bătrânilor și batjocura oamenilor de nimic. Slava de altă dată și o cară abjectă în care se zbate. Integritatea personală și acuzațiile halucinante venite din partea prietenilor. Ce rol joacă acest monolog din urmă? Să-i fie de vreun folos toată această nostalgie după vremurile de altă dată? Oare te ajută când treci prin necaz, prin suferință, să începi și să te întorci mereu și mereu la acele lucruri pe care le aveai altă dată? Iată de ce intrăm aici în ceea ce am putea numi într-un limbaj de specialitate liturgia jelirii. Faptul că lucrurile astea au un caracter spiritual și vindecător pentru sufletele noastre. Primul lucru, ne învață să învățăm să plângem ceea ce am pierdut.
Tendința naturală a cuiva care n-a trecut prin tragedie, când îl vede pe altul, zici, ce te tot plângi atât? Hai, ridică-te, hai, mai departe, treci peste asta. Hai, că nu-i chiar așa de greu. Păi de unde știi dacă n-ai trecut pe acolo? Până la urmă, această întoarcere mentală, afectivă, la acele experiențe, lucrurile pe care le-ai prețuit altădată, te învață ușor să înțelegi că nu te mai întâlnești cu ele. Să faci trecerea, pasul, acel catarsis, acea curățire pentru a putea să le accepți într-o bună zi. Un prieten care și-a pierdut soția, care a fost bolnavă de cancer, îmi mărturisea că atunci când a trecut prin această experiență, a crezut că nu o să mai poată zâmbi sau râde niciodată în viață. Exact după 2 ani, așa, by the book, ca la carte, era cu nepoții la sport și când l-a văzut pe unul dintre ei împleticindu-se, dintr-o dată a izbucnit în râs și a tresărit că pentru prima dată după 2 ani de zile a putut să zâmbească și a realizat că se întâmplă o vindecare în sufletul lui. Oare noi știm ce înseamnă să ai răbdare cu ceilalți când trec prin suferință? Iată, asta e liturghia jelirii, să înveți să plângi ceea ce ai pierdut. În al doilea rând, să acceptăm lucrurile pe care nu le mai putem schimba în viață. Iov 30:15, spaimele mă copleșesc, demnitatea mi-e smulsă ca de vânt, bunăstarea sau siguranța mi-a se risipește ca un nor. E suficient să stai în fața unui astfel de verset și să rămâi blocat, să te uiți la viață, la ceea ce se întâmplă, să realizezi cât de greu poate să fie să accepți, să depășești, să treci mai departe anumite lucruri. Însă textul vorbește despre o anumită capacitate care poate fi cultivată. Dacă rămâi înțepenit în trecut și nu-ți dezvolți acea capacitate, adaptabilitate, niciodată nu vei crește, nu te vei putea maturiza prin suferință. 3. Să realizăm cât de iluzorii pot fi așteptările pe care ni le fabricăm. Cred că ăsta e cel mai greu lucru pentru noi care trăim în civilizație, în bunăstare. Să avem impresia că ce se întâmplă în Israel n-are nicio legătură cu noi, deși războiul din Ucraina ne reamintește că suntem atât de fragili și pericolul există pentru fiecare dintre noi. Uitați ce spune. Îmi ziceam, voi muri în cuibul meu și zilele mele vor fi multe ca nisipul. Rădăcina mea va ajunge în apă și roa va înopta pe ramurile mele. Gloria mea va fi mereu proaspătă. Slava mea va înverzi neîncetat și arcul îmi va întineri în mână. Cât de iluzoriu sună planurile pe care ni le facem. În 30:26, același gând, mă așteptam la fericire și când colo, nenorocirea a venit peste mine. Trăgeam nădejde de la lumină și când colo a venit întunericul. Și al patrulea lucru pe care îl aduce liturghia jelirii este să cântărim foarte bine ceea ce contează cu adevărat. Iov 31, de la 1 la 4. Făcusem un legământ cu ochii mei să nu-mi ațintesc privirile asupra unei fecioare. Dar ce soartă mi-a păstrat Dumnezeu din cer? Ce moștenire mi-a trimis cel atotputernic? Oare nenorocirea nu este pentru cel nedrept și dezastrul pentru cei ce săvârșesc nelegiuirea? Oare nu vede el căile mele și nu-mi numără el toți pașii? După care urmează o listă care staie răsuflarea cu privire la toate lucrurile prin care se apără, toate acuzațiile pe care le-a dus Elifaz, le ia una după cealaltă și îi răspunde. Să simți cu cei nenorociți să le iei apărarea. Îmbrăcam dreptatea ca pe o haină. Judecata dreaptă mi-era robă și turban. Zdrobeam colții celui nedrept și smulgeam prada din dinții lui. Cum lua apărarea celor nedreptățiți din această lume, care n-aveau puterea să se apere? Și apoi continuă în capitolul 31. Dacă am umblat cu minciuna, dacă mi-a fost inima amăgită de vreo femeie, de a-și fi nesocotit dreptul angajaților mei, dacă n-am dat săracilor ce-mi cereau, dacă m-am îngânfat de mărimea averilor mele, dacă mi-am lăsat inima amăgită de idoli, dacă m-am bucurat de nenorocirea vrăjmașului, dacă nu mi-aș fi deschis ușa să intre călătorul, dacă mi-am ascuns fără de legea ca oamenii pentru că mă temeam, dacă mi-am mâncat roada fără să o fi plătit, cu alte cuvinte, dacă am trăit degeaba și în dreptul fiecăruia se leagă cu blestem ca Dumnezeu să-i facă
și să îi împlinească dacă n-a trăit ceea ce spune în cuvintele acestea. Efectiv, te înfioară când citești ca om și zici, de unde atâta demnitate? Dar cred că cel mai mult mă impresionează textul de la final, de la 35 la 37. O, de a-și găsi pe cineva să mă asculte. Iată apărarea mea, semnată de mine. Să-mi răspundă cel atotputernic. Cine îmi va da plângerea iscălită de potrivnicul meu, ca să-i port scrisoarea pe umăr, să o leg pe frunte ca pe o coroană, să-i dau socoteală de toți pașii mei și să mă apropii de el ca un domn. Parcă nu-ți vine să crezi că un om care a trecut prin suferință mai are atâta demnitate să stea înaintea lui Dumnezeu și în fața prietenilor. Iată de unde vine această demnitate. Cred că una din maximele care de vreo două luni de zile mi se tot învârte în cap sunt cuvintele următoare. Pentru orice valoare legată de viață este nevoie de o acțiune ca să o realizezi, să o susții sau să te bucuri de ea. Ceea ce determină nivelul de stimă de sine este ceea ce face individul în contextul cunoștințelor și valorilor sale. O temă foarte actuală, stima de sine. Observați ceea ce ne dă până la urmă demnitate, valoare, în mijlocul încercării, suferințelor și problemelor cu care ne confruntăm. Poate că, până la urmă, înțelepciunea face diferența dintre slăbiciune și dintre puterea pe care o avem. Și pentru că a fost un text foarte dens, pentru fiecare capitol am găsit un cuvânt care cred că adună mesajul din această dimineață. Înțelepciunea presupune conștientizare, onestitate, integritate, frică de Domnul, jelire, acceptare și demnitate. Întrebarea cu care vreau să închei este aceasta. Pentru mine, ce contează pe lumea asta? A fi sau a avea? Haideți să plecăm inimile noastre. Putere versus slăbiciune, tărie sau neajutorare. Chiar dacă neajutorare este un sentiment atât de convingător în episodul de azi, vedem totuși că de fiecare dată încă mai poți face ceva. Deși nu pare să fie ceva semnificativ, până la urmă se dovedește a fi hotărător pentru tine și pentru cei din jurul tău. Înțelepciunea, spune Solomon, prețuiește cât o moștenire și chiar mai mult pentru cei care văd soarele, căci ocrotire dă și înțelepciunea, ocrotire dă și argintul. Dar un folos mai mare al științei este că înțelepciunea ține în viață pe cei ce o au. Ce este înțelepciunea până la urmă? Ce ne conferă demnitate? Ceea ce face individul în contextul cunoștințelor și valorilor sale. Neputința ne poate face cel mai mare serviciu. Să ne convingă, să-l primim în inimă pe cel care este Regele Suprem.